Capitolul 4. Recuperarea integrității personale. Ce înseamnă integritatea personală interioară? Integritatea personală se referă la sentimentul de coerență și consecvență al unei persoane în gândurile, sentimentele și comportamentele sale. Aceasta cuprinde o serie de calități, cum ar fi onestitatea, autenticitatea și principii morale puternice. Atunci când o persoană are un sentiment puternic de integritate personală, în general se simte bine cu sine, are o înțelegere clară a valorilor și convingerilor sale și acționează în conformitate cu aceste principii. Un simț puternic al integrității personale îi poate ajuta pe oameni să ia decizii mai bune, să construiască relații mai puternice și să navigheze mai orientat printre provocările vieții. De asemenea, poate contribui la un sentiment de pace interioară și mulțumire. Pe de altă parte, atunci când o persoană nu are integritate personală, ea poate experimenta tulburări și conflicte interioare. Acestea iau decizii cu dificultate, pot experimenta disonanța cognitivă și pot avea provocări în a avea încredere în ei înșiși sau în ceilalți. În plus, lipsa integrității personale poate face dificilă menținerea unor relații sănătoase și atingerea unor obiective personale. Este o componentă esențială a bunăstării psihologice și un factor cheie pentru a avea o viață împlinită. Deci, dacă există o integritate internă, cum rămâne cu cea externă? Există diferențe? Integritatea interioară și integritatea exterioară sunt două concepte conexe, dar distincte. Integritatea interioară se referă la sentimentul de coerență și consecvență al unei persoane în gândurile, sentimentele și comportamentele sale. Aceasta se referă la valorile personale, morala și etica unei persoane și la măsura în care aceasta este capabilă să-și alinieze acțiunile la aceste valori. În esență, este vorba de a fi sinceră cu sine însăși. Pe de altă parte, integritatea exterioară se referă la aderarea unui individ la reguli, norme și legi externe. Aceasta se referă la a fi onest, demn de încredere și de încredere în relațiile cu ceilalți și reprezintă un aspect esențial în construirea și menținerea relațiilor. În timp ce integritatea interioară înseamnă a fi sincer cu tine însuți, integritatea exterioară înseamnă a fi responsabil față de ceilalți. Integritatea exterioară implică un comportament care să fie în concordanță cu normele și așteptările sociale și este o componentă esențială pentru a funcționa eficient în societate. Atât integritatea interioară cât și exterioară sunt importante pentru a duce o viață plină de sens și împlinită. O persoană cu o integritate interioară puternică are mai mare șansă de a avea un sentiment mai mare de scop și valoare de sine, în timp ce o persoană cu o integritate exterioară puternică are mai multe șanse de a fi respectată și de a se bucura de încredere din partea celorlalți. În cele din urmă, cultivarea atât a integrității interioare cât și a celei exterioare îi poate ajuta pe oameni să trăiască o viață mai autentică, mai împlinită și mai armonioasă. Integritate și traumă. Trauma poate avea un impact profund asupra integrității interioare a tinerilor. Sentimentul lor de siguranță și securitate poate fi distrus, ceea ce poate duce la o serie de consecințe negative. Unele efecte potențiale ale traumei asupra integrității interioare a tinerilor includ suferință psihologică. Traumele pot provoca tulburări psihologice intense, cum ar fi anxietatea, depresia și tulburarea de stres post-traumatic. Aceste afecțiuni pot interfera cu capacitatea unui tânăr de a funcționa în viața de zi cu zi și pot avea un impact asupra relațiilor sale cu ceilalți. Schimbări în comportament. Tinerii cu experiențe dificile pot acționa sau se pot angaja în comportamente riscante. Ei pot deveni retrași, pot evita situațiile sociale sau pot deveni excesiv de agresivi. Probleme de sănătate fizică. Trauma poate avea de asemenea efecte negative asupra sănătății fizice, cum ar fi dureri de cap, dureri de stomac sau alte simptome somatice. Percepția alterată a lumii. Persoanele care au suferit o traumă pot dezvolta o percepție negativă asupra lumii din jurul lor. Își pot pierde încrederea în ceilalți, se pot simți constant amenințați
sau lipsiți de speranță. Dificultăți în construirea de relații. Traumele pot face ca tinerii să aibă dificultăți în construirea unor relații apropiate cu alte persoane. Aceștia se pot confrunta cu probleme de atașament, de încredere și de reglare emoțională. În procesul de recuperare a integrității noastre, ne descoperim adevărata noastră identitate. Descoperim forțe ascunse, pasiuni neexploatate și o empatie profundă pentru alții care s-au confruntat cu provocări similare. Prin propria noastră vindecare, devenim catalizatori ai schimbării, folosindu-ne de experiențele noastre pentru a-i ridica și împuternici pe cei din jurul nostru. Recâștigarea integrității noastre nu înseamnă să ștergem rănile emoționale sau să ne prefacem că trauma nu s-a întâmplat niciodată. Este vorba de a ne accepta pe noi înșine cu cicatrici și cu toate celelalte răni și de a găsi un sens în mijlocul adversității. Este vorba despre recunoașterea lecțiilor pe care le-am învățat, a rezilienței pe care am dezvoltat-o și a compasiunii care a înflorit în noi. Așadar, dacă ai suferit o traumă, să știi că ai puterea de a-ți recăpăta integritatea. Acceptă-ți călătoria de vindecare cu grație și curaj. Ai încredere în capacitatea ta născută de a depăși și reconstrui. Și amintește-ți întotdeauna că nu ești niciodată singur pe acest drum. Instrumentul 1. Construirea metaforei. Metaforele pot fi instrumente incredibil de puternice pentru a ne înțelege mai bine, deoarece ne permit să exprimăm emoții, experiențe și gânduri complexe într-un mod mai accesibil și mai ușor de înțeles. Potrivit lui Amendiola, în 1998, metafora oferă un cadru de referință modificat care îi permite clientului să se bucure de o experiență nouă, fără a se confrunta cu o hiperexcitație fiziologică și fără a participa la afecte negative. Pe lângă toate lucrurile minunate pe care ni le pot aduce metaforele, ele ne pot ajuta de asemenea să dobândim o înțelegere mai profundă a noastră în felul următor. Reflecție personală. Metafora asigură o punctă de legătură între abstract și concret. Prin compararea ceva abstract sau intangibil cu ceva familiar și tangibil, aceasta ne ajută să înțelegem esența experiențelor noastre interioare. De exemplu, descrierea unei dureri de inimă ca fiind o sticlă spartă sau o oglindă sfărâmată ne oferă o reprezentare vizuală a durerii și a fragilității pe care o simțim, făcându-ne mai ușor de înțeles și procesat. Conștientizarea emoțională. Metaforele au capacitatea de a surprinde nuanțele și complexitatea emoțiilor noastre. Ele pot transmite straturi de semnificații și subtilități care pot fi dificile de exprimat în mod direct. De exemplu, a spune "inima mea este o mare furtunoasă" sugerează nu numai agitația, ci și natura imprevizibilă și profunzimea emoțiilor noastre. Metaforele ne permit să pătrundem în peisajul emoțional din interiorul nostru și să obținem o înțelegere mai clară a lumii noastre interioare. Descoperirea de sine. Metaforele pot dezvălui aspecte ascunse ale identității noastre și ne pot ajuta să explorăm diferitele noastre fațete. Ele oferă perspective noi și ne invită să privim dincolo de modul nostru obișnuit de gândire. Atunci când folosim metafore pentru a ne descrie pe noi înșine, este posibil să descoperim noi dimensiuni, puncte forte sau vulnerabilități care nu au fost recunoscute anterior. Văzându-ne prin diferite lentile metaforice, putem obține o înțelegere mai profundă a ceea ce suntem și a ceea ce ne modelează experiențele. Empatie și conexiune. Metaforele creează un limbaj comun care dezvoltă empatia și înțelegerea. Atunci când folosim metafore pentru a ne comunica emoțiile și experiențele, ceilalți pot relaționa la un nivel mult mai profund. Acestea aduc imagini și emoții care rezonează la nivel universal, favorizând conexiunea și un sentiment de apartenență. Prin intermediul metaforelor, putem reduce decalajul dintre lumea noastră interioară și cea exterioară, facilitând conexiunile semnificative cu ceilalți. Rezolvarea de probleme și dezvoltarea de soluții. Metaforele ne pot ajuta să navigăm prin provocări și să găsim soluții. Prin încadrarea unei probleme sau unui obstacol într-un context metaforic, putem obține o perspectivă nouă și putem lua în considerare abordări alternative. Metaforele ne permit să privim situațiile din perspective diferite, deschizând noi posibilități de creștere și transformare.
Ele strânesc creativitatea și inovarea, permițându-ne să ne reformulăm experiențele și să găsim în ele semnificații din care să ne luăm putere. Ok, ești gata să începem un exercițiu? L-am împărțit în două părți. Prima parte arată cum să valorifici beneficiile metaforelor, lucrând cu o experiență dificilă sau cu o traumă. Cea de-a doua parte este un mini-ghid pentru a te transforma în cineva care ai vrea să devii prin intermediul limbajului metaforic. Partea 1. Utilizarea metaforelor pentru a lucra cu o experiență specifică. Bine ai venit în lumea transformatoare a metaforelor, unde cuvintele devin punți care ne ghidează într-o călătorie de vindecare. Așa cum am mai spus, metaforele au puterea de a ne lumina experiențele, oferindu-ne noi perspective și un limbaj pentru a ne exprima emoțiile. În acest exercițiu de scriere creativă, vom explora potențialul terapeutic al metaforelor în vindecarea după o traumă. Lasă-ți imaginația să zburde în timp ce pornim împreună în această aventură vindecătoare. Instrucțiuni. Găsește un spațiu liniștit și confortabil în care să te poți concentra și reflecta. Ia un pix și o hârtie sau deschide un document gol pe computer. Acordă-ți permisiunea de a fi pe deplin prezent în acest moment, îmbrățișând oportunitatea de a explora și a te vindeca. Reflectează asupra traumei tale. Închide ochii și respiră adânc. Permite-ți să-ți amintești un eveniment sau o experiență traumatizantă specifică din trecutul tău. Acordă-ți timpul necesar. Este important să abordezi acest exercițiu în ritmul tău. Amintește-ți că tu ești în controlul emoțiilor tale și este în regulă să faci o pauză sau să te oprești dacă te simți copleșit. Dacă o faci, te rugăm să te folosești de ancorarea în prezent, utilizând oricare dintre exercițiile noastre de ancorare descrise la începutul acestei cărți sau oricare alternativă. Scrie despre o traumă suferită de tine. Folosește un limbaj simplu și concis pentru a surprinde esența a ceea ce s-a întâmplat. Concentrează-te asupra emoțiilor, senzațiilor și gândurilor care apar atunci când îți amintești acest eveniment. Rămâi blând cu tine în timp ce aprofundezi aceste amintiri, știind că vindecarea începe cu recunoașterea și înțelegerea durerii tale. Îndrumare. Ar putea fi util să începem cu o experiență care nu declanșează un răspuns foarte puternic emoțional în noi, să exersăm puțin cu ceva mai neutru și apoi să explorăm în adâncurile conștiinței noastre. Adoptarea metaforelor. Acum să prezentăm metaforele ca instrument de vindecare. Imaginează-ți că trauma ta este un peisaj, iar tu ești exploratorul care caută să înțeleagă forma și să găsească alinare în aceasta. Poți să iei în considerare următoarele întrebări. 1. Ce obiecte, elemente sau forțe din natură pot simboliza trauma ta? Este o furtună furioasă, un ocean turbulent sau o pădure densă? Seamănă cu un pod rupt, un nod încălcit sau o peșteră întunecată? 2. Cum te face trauma să te simți fizic și emoțional? Se simte grea ca un bolovan, constrângătoare ca un șarpe sau sufocantă ca nisipurile mișcătoare? Se manifestă sub forma unui incendiu sălbatic, a unui tunet sau unei ploi necurțătoare? 3. Ce metafore poți folosi pentru a descrie călătoria ta de vindecare? Ești o floare rezistentă care străpunge betonul? O pasăre care se înalță în zbor și își găsește libertatea? Sau un râu blând care curge spre liniște? Scrie o listă cu metafore care rezonează cu experiența traumei tale în propriul ritm. Lasă-ți creativitatea să curgă și nu-ți face griji cu privire la judecată sau perfecțiune. Aceasta este explorarea ta personală, iar metaforele tale sunt unice pentru tine. Scrierea metaforei tale vindecătoare. Alege din lista ta o metaforă care rezonează cel mai bine cu călătoria ta spre vindecare. Aprofundează această metaforă dezvoltând-o pentru a crea un poem, o povestire scurtă sau o reflexie personală. Folosește un limbaj abstract și imagini vii pentru a da viață metaforei tale. Lasă emoțiile să te ghideze în procesul de scriere, exprimând durerea, speranța și transformarea care este în interiorul tău. După ce ai scris, citește cu voce tare metafora de vindecare de câteva ori. Această activitate va crea o memorie musculară relevantă care va face ca această metaforă să fie mult mai disponibilă de fiecare dată când ți-o amintești.
Acest lucru înseamnă că, în cele din urmă, vei putea să diferențiezi în mod conștient amintirea traumatică cu noua sa versiune și să o alegi pe cea care, în prezent, te sprijină cel mai mult în dezvoltare. Nu uita că vindecarea necesită timp, iar acest exercițiu este doar începutul călătoriei tale. Tu ai puterea de a rescrie narațiunea și de a găsi putere în metaforele tale. La încheierea acestui exercițiu de scriere creativă, acordă-ți un moment pentru a reflecta asupra experienței tale. Metaforele au capacitatea de a dezvălui adevăruri ascunse, de a oferi un limbaj pentru vindecare și de a ne conecta cu alte persoane care pot împărtăși experiențe similare. Continuă să explorezi metaforele în exercițiile tale de scriere, permițându-le să-ți fie tovarăși pe calea vindecării. Îmbrățișează puterea de schimbare pe care o au cuvintele și păstrează încrederea în reziliența spiritului tău. Partea a doua. Folosirea metaforelor pentru a visa propriul sine din viitor. Metaforele au un mod magic de a transforma gândurile și experiențele noastre în imagini vii, ajutându-ne să ne vedem pe noi înșine în moduri noi. Ele pot fi instrumente puternice în transformarea experiențelor dificile și în vizualizarea persoanei către care aspirăm să fim. În această explorare a metaforelor vom descoperi cum ne pot ajuta să visăm o versiune a noastră pe care am dorit să o îmbrățișăm. Să pornim împreună în această călătorie de creștere și dezvoltare. Descoperirea viziunii tale metaforice. Gândește-te la calitățile și caracteristicile pe care le admiri la alții sau pe care visezi să le ai tu însuți. Închide ochii și imaginează sinele ideal. Ce caracteristici dorești să cultivi? Ce fel de persoană aspiri să fii? Acum gândește-te la obiecte, animale sau forțe din natură care simbolizează aceste calități. De exemplu, dacă îți dorești putere și reziliență, te poți imagina ca un stejar impunător, bine înrădăcinat, care stă în picioare în fața provocărilor. Dacă ești în căutarea curajului și a înfruntării fricilor, te poți imagina ca un vultur care se înalță în zbor, fără ezitare pe cerul vast și deschis. Dacă tânjești după compasiune și bunătate, te-ai putea vedea ca pe un râu blând, hrănindu-i și sprijinindu-i pe toți cei care îți trec prin cale. Lasă-ți imaginația să se desfășoare liber, explorând diferite metafore care rezonează cu viziunea ta despre varianta ta din viitor la care visezi. Scrie metaforele îmbrățișând posibilitatea și potențialul avut. Îmbrățișarea metaforelor pentru a-ți imagina sinele tău din viitor. Alege o metaforă care rezonează profund cu tine și care reflectă calitățile și caracteristicile pe care dorești să le întruchipezi. Scrie o descriere detaliată a acestei versiuni metaforice. Folosește un limbaj simplu pentru a picta o imagine a sinelui din viitor, surprinzând esența a ceea ce dorești. Descrie modul în care această versiune metaforică a ta interacționează cu lumea din jurul tău. Cum treci peste provocări și eșecuri? Cum abordezi relațiile și legăturile cu ceilalți? Cum îți aduci calitățile dorite în viața de zi cu zi? Lasă emoțiile să-ți ghideze scrisul, exprimând transformările pozitive pe care ți le imaginezi pentru tine. Îmbrățișează creșterea și dezvoltarea personală care însoțesc această călătorie metaforică. Integrarea viziunii tale metaforice în viața ta. Reflectează asupra acțiunilor, obiceiurilor și mentalității care se aliniază cu versiunea ta metaforică. Cum poți incorpora aceste calități în viața ta de zi cu zi? Realizează o listă cu pași mici, realizabili, care te vor duce mai aproape de întruchiparea viziunii tale metaforice. De exemplu, dacă te consideri un râu plin de compasiune, ia-ți angajamentul de a face un act de bunătate în fiecare zi. Dacă te imaginezi ca un stejar rezistent, practică îngrijirea de sine și dezvoltă strategii pentru a face față provocărilor. Nu uita că schimbarea necesită timp, iar transformarea este o călătorie. Este nevoie să ai răbdare cu tine pentru a parcurge acest proces de creștere și descoperire personală. Manifestarea viziunii tale metaforice. Vizualizează-te trăind ca versiunea ta metaforică. Folosește ceea ce am învățat deja, scrie o povestire, un poem, un cântec sau o scrisoare către tine, descriindu-ți viața ca persoana care aspiri să ajungi. Folosește un limbaj expresiv și imagini puternice pentru a da viață viziunii tale.
Sărbătorește progresul și realizările pe parcurs. Acceptă fiecare pas mic făcut înainte, știind că fiecare acțiune te aliniază mai bine cu persoana către care aspiri. Metaforele au puterea de a ne transforma experiențele, permițându-ne să aspirăm la cea mai bună versiune a noastră. Adoptând metaforele, putem să ne imaginăm sinele din viitor cu claritate și obiectiv. Amintește-ți că visele tale sunt la îndemână și cu determinare și rezistență poți manifesta calitățile și caracteristicile pe care le dorești. Îmbrățișează călătoria de creștere și transformare și să ai încredere că metaforele au puterea de a te ghida spre persoana la care aspiri să fii. Ai grijă de tine și să știi că nu ești singur. Povestea ta contează. Instrumentul 2. Adaptarea cuvintelor pentru a reutiliza experiențele. Scopul acestui exercițiu este de a crea o nouă cale neuronală în creier, luând un cuvânt și căutând un alt înțeles în locul celui pe care îl avem deja, un înțeles semnificativ pentru noi. Această activitate va ajuta la crearea unui obicei de a gândi critic la ceea ce înseamnă cu adevărat o experiență pentru mine. Astfel, putem crea un nou înțeles pentru lucrurile dificile care ni s-au întâmplat și cu timpul vom putea face acest lucru cu tot mai multă ușurință. Crearea de noi căi neuronale în vindecarea de traumă este crucială pentru bunăstarea și recuperarea noastră. Aceasta ajută creierul nostru să proceseze și să ofere sens experiențelor dificile, deschizând calea spre vindecare și creștere, ajutându-ne 1. Să ne eliberăm de tipare negative. Trauma poate crea tipare de gândire și comportamente negative care ne mențin blocați în durere și suferință. Prin crearea de noi căi neuronale, ne putem elibera de aceste tipare și putem găsi modalități mai sănătoase de a face față și de a răspunde factorilor declanșatori. 2. Să reconectăm creierul. Trauma afectează structura și funcționarea creierului. Crearea de noi căi neuronale ne permite să ne reconectăm creierul prin formarea unor conexiuni și căi diferite. Această reconectare ne ajută să procesăm și să integrăm trauma, reducând impactul acesteia asupra vieții noastre de zi cu zi. 3. Să dezvoltăm reziliența. Construirea de noi căi neuronale ne întărește reziliența. Aceasta ne permite să ne adaptăm la provocări, să ne revenim din adversitate și să ne menținem bunăstarea emoțională. Prin formarea de conexiuni pozitive în creierul nostru, cultivăm capacitatea de a parcurge experiențele dificile cu mai multă forță și reziliență. 4. Să recâștigăm controlul. Trauma ne poate face să ne simțim neputincioși și lipsiți de control. Crearea de noi căi neuronale ne oferă puterea de a ne recăpăta controlul asupra vieții noastre. Ne permite să dezvoltăm o mai bună înțelegere de sine, a emoțiilor noastre și a factorilor declanșatori, oferindu-ne instrumentele necesare pentru a răspunde în moduri mai sănătoase și mai puternice. Încurajarea vindecării și creșterii. Crearea de noi căi neuronale este o parte vitală a procesului de vindecare. Aceasta susține capacitatea naturală a creierului de creștere și adaptare. Prin formarea de noi conexiuni, creăm spațiu pentru vindecare, transformare personală și posibilitatea unui viitor mai luminos. Exercițiul de scriere. Adaptarea cuvintelor pentru a transforma traumele. Dorim să te învățăm un instrument foarte eficient, ușor de învățat și de pus în practică, care să te ajute să te vindeci de experiențele dificile. Acesta utilizează creativitatea ta naturală și îmbunătățește capacitatea creierului tău de a învăța, combinând aceste două trăsături pentru a-ți spori starea de bine. Dând un nou sens cuvintelor pe care le asociem cu trauma noastră, ne putem revendica narațiunile, ne putem redefini experiențele și putem încuraja vindecarea. Prin exprimare creativă, vom transforma limbajul durerii într-o sursă de energie și creștere. Instrucțiuni. 1. Selectează cuvintele asociate traumei. Alege câteva cuvinte sau fraze care sunt strâns legate de experiențele tale traumatice. Acestea ar putea fi evenimente specifice, emoții sau factori declanșatori care au conotații negative. Este important să alegi singur aceste cuvinte sau fraze, deoarece în acest fel ele vor avea un sens pentru tine. Este în regulă să te inspiri din cântece, poezii, postări pe Instagram sau Facebook sau chiar reclame din supermarketuri.
Acesta este procesul tău și doar tu decizi ce contează. 2. Explorează semnificații alternative. Începe prin a găsi sensuri sau interpretări alternative pentru fiecare cuvânt selectat. Consideră asocierile pozitive sau neutre care rezonează cu călătoria ta personală. Gândește-te la modul în care aceste cuvinte pot fi reformulate pentru a reflecta vindecarea și creșterea ta. 3. Scrie definiții reproduse. Scrie definițiile reproduse pentru fiecare cuvânt. Fii creativ și folosește un limbaj viu pentru a surprinde transformarea. Imaginează-ți cum aceste cuvinte pot căpăta o nouă viață și pot deveni simboluri ale rezilienței, speranței și autonomiei. 4. Dezvoltă expresii poetice. Folosește cuvintele reproduse și definițiile lor ca sursă de inspirație pentru a scrie poezii sau proză scurtă. Lasă imaginația să curgă liber în timp ce explorezi emoțiile, intuițiile și experiențele legate de aceste cuvinte. Folosește un limbaj simplu și expresii sincere pentru a transmite călătoria ta. Te simți puțin pierdut? Următoarele exemple pot inspira. Cuvânt. Eșec. Conotație negativă. Eșec. O provocare grea de dezamăgire și înfrângere. Un semn de inadecvare. Asociere pozitivă. Creștere. Reziliență. Învățare din eșecuri. Redefinire. Eșecul. O piatră de hotar pe calea creșterii. O oportunitate de a învăța, de a ne adapta și de a persevera. Exemplu de utilizare. Când mă confrunt cu un eșec, acesta nu mai definește valoarea și nu mai diminuează spiritul. În schimb, devine un stimulant pentru creștere. Fiecare potignire sau eșec devine o invitație de a învăța și de a-mi dezvolta reziliența. Eșecul semnifică acum curajul meu de a îmbrățișa provocările și determinarea mea de a mă ridica mai puternic ca înainte. Expresie poetică. În adâncul eșecului îmi găsesc aripile, desfășurat, fluturând, gata să-și ia zborul. Nu mai este o greutate care mă ține în jos. Acesta devine busola mea, ghidându-mă spre lumină. Exemplu. Cuvânt. Vulnerabil. Conotație negativă. Vulnerabil, o stare de slăbiciune, de neputință și de expunere la rău. Asociere pozitivă. Autenticitate, conexiune, putere prin deschidere. Redefinire. Vulnerabilitatea. Un act curajos de a îmbrățișa autenticitatea, o poartă către conexiuni profunde și creștere personală. Exemplu de utilizare. În loc să mă tem de vulnerabilitate, aleg să o onorez ca pe un act profund de curaj. Permițându-mi să fiu vulnerabil, deschid ușile către conexiuni autentice și relații semnificative. Prin vulnerabilitate îmi găsesc puterea, deoarece îmi dă posibilitatea de a fi sincer cu mine și de a invita și pe alții în lumea mea. Expresie poetică. În îmbrățișarea vulnerabilității găsesc renașterea, desfacerea stratului unui sine fragmentat, spațiul meu de creștere, ghidându-mă spre conexiuni de la inimă la inimă. Exemplu. Cuvânt. Durere. Conotație negativă. Durere, angoasă, suferință, o amintire a rănilor și traumelor din trecut. Asociere pozitivă. Reziliență, transformare, un catalizator pentru puterea interioară. Redefinire. Durerea, o mărturie a rezilienței mele, un catalizator pentru creștere și transformare. Exemplu de utilizare. Deși durerea mi-a marcat călătoria, ea nu mă definește. În schimb, aceasta reprezintă o dovadă a puterii mele și a capacității mele de a învinge. Fiecare experiență dureroasă devine o oportunitate de creștere și de descoperire a profunzimii rezilienței mele. Prin durere, găsesc semințele transformării care înfloresc în persoana ce am să devin. Expresie poetică. În văile durerii descoper comori, ascunse sub cicatricile anilor trecuți. Fiecare durere o dovadă a rezilienței mele, căci în vindecare găsesc puterea care perseverează. Prin reconfigurarea cuvintelor asociate traumei noastre, ne putem revendica narațiunile și ne putem transforma experiențele. Prin intermediul scrierii creative, oferim un nou sens și puterea acestor cuvinte, găsind putere, vindecare și creștere.
Acest exercițiu ne permite să explorăm perspective alternative, favorizând un sentiment de descoperire de sine și reziliență. Pe măsură ce adaptăm aceste cuvinte, ne rescriem poveștile, transformându-le în declarații de putere și speranță.